Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Pe holurile tăcute ale platoului de filmare, totul se întâmpla ca în orice altă zi de filmare. Luminile, dialogurile, tehnicienii care veneau și plecau, totul părea o coreografie perfect repetată. Până când, dintr-o dată, o șoaptă s-a transformat în alarmă, iar privirile îngrijorate s-au întâlnit. Halil Ibrahim, mereu ferm, mereu profesionist, s-a prăbușit emoțional înainte de a se prăbuși fizic. Oboseala acumulată, nopțile nedormite și presiunea constantă își făcuseră treaba. Chipul care afișa atât de adesea putere pe ecran arăta acum opusul, vulnerabilitate. Tăcerea a pus stăpânire pe încăpere pentru câteva momente, întreruptă doar de voci grăbite care implorau ajutor. Nimeni nu se aștepta la așa ceva, dar toată lumea se temea în secret de asta. Intensitatea zilelor, cerințele unei producții neobosite și dedicarea totală a lui Halil Ibrahim era un amestec periculos. Dar ceea ce a fost și mai surprinzător a fost reacția imediată a lui Zlatirkoglu. Fără să stea pe gânduri, a lăsat totul în urmă, chiar și personajul ei, și a alergat la el. Nimeni nu a trebuit să-i explice nimic, inima ei știa unde îi este locul. Și așa a fost, fără ezitare. Ambulanța a sosit cu urgența cerută de dragostea deghizată în îngrijorare. În timp ce paramedicii își făceau partea, Zlatirkoglu era deja acolo, ținându-l de mână ca și cum acest lucru i-ar fi putut alina durerea. Nu era o scenă fictivă, chiar dacă părea desprinsă dintr-o telenovelă. Era viața, crudă și reală, arătând că cele mai puternice legături nu au nevoie de camere de filmat pentru a străluci. Lacrimile Zlatirkoglu nu erau ascunse, cădeau liber, ca și cum fiecare picătură spăla frica pe care o simțea. Și acea imagine, a ei cu ochii încețoșați și mâna strângându-i-o pe a lui, era mai puternică decât orice scenariu. Spitalul a devenit un cadru neașteptat pentru sentimente adevărate. La intrare, Halil Ibrahim abia putea vorbi, dar privirea lui căuta un singur lucru, pe ea. Și ea era acolo, neclintită, tremurând pe din afară, dar fermă pe dinăuntru. Doctorii vorbeau despre hipertensiune arterială, insomnie, epuizare. Dar nimeni nu avea nevoie de un diagnostic pentru a înțelege că ceea ce avea cea mai mare nevoie era puțină pace și poate puțină iubire. Oboseala fizică se poate vindeca cu odihnă, dar sufletul se vindecă doar cu prezență. Iar Zlatirkoglu era asta, prezență pură. În acele ore de incertitudine au început să se răspândească zvonuri, dar nu contau. Singurul lucru cert era ceea ce vedea toată lumea. O legătură care nu cunoaște limite. Pentru că atunci când cineva se oprește din actorie și pur și simplu simte, adevărul se manifestă fără filtre. Cei care erau acolo nu vorbeau despre o leșinare, vorbeau despre o scenă care dezvăluia o conexiune mai profundă decât își imaginau mulți. O conexiune care transcende camerele de filmat, scenariile, interviurile. Ceva care vibrează pe o altă frecvență, mai umană, mai intensă. Nimeni nu uită cum Zlatirkoglu a rămas alături de ei, chiar și atunci când medicii au cerut spațiu. Nu s-a certat, dar nici nu s-a îndepărtat prea mult. S-a așezat chiar de cealaltă parte a ușii, cu mâinile împreunate, murmurând rugăciuni în tăcere. Fiecare minut care trecea fără vești părea o eternitate măsurată prin suspine și priviri goale. Până când, în sfârșit, un doctor s-a apropiat și a rostit cuvintele pe care toată lumea le aștepta. Este stabilă. Trebuie să se odihnească. Și apoi, lacrimile Zlatirkoglu și-au schimbat forma. Nu mai erau de frică, ci de ușurare. Când Halil Ibrahim a deschis ochii, primul lucru pe care l-a văzut a fost ea. Nu a întrebat-o unde este sau ce s-a întâmplat. Doar i-a strâns mâna ca și cum ar fi vrut să-i mulțumească că nu a lăsat-o să plece. Și ea, fără să spună un cuvânt, a înțeles totul.
Acele momente, atât de fragile și totuși atât de intense, sunt cele care marchează sufletul pentru totdeauna. Pentru că în boală, în frică, în slăbiciune se dezvăluie adevăratele sentimente. Și între ele, nu a mai existat nicio îndoială, era ceva foarte real. Zilele următoare au fost de calm forțat. Halil Ibrahim s-a supus doctorilor, mai mult pentru ea decât pentru el însuși. Fiecare mesaj de susținere, fiecare floare care a ajuns la spital, a fost o dovadă a afecțiunii publicului. Dar cel mai important lucru a rămas invizibil. Acea apropiere care s-a întărit între cei doi. Odihna obligatorie a devenit și o odihnă emoțională. O pauză pentru a privi în interior. Pentru a prețui ceea ce contează. Pentru a simți fără măști. Echipa de filmare a respectat acel spațiu. Și în timp ce toată lumea aștepta întoarcerea ei, ceea ce a răsunat cel mai mult pe holuri a fost o singură frază. Ce norocoasă este Halil Ibrahim să aibă pe cineva ca ea. Pentru că nu oricine te însoțește într-o ambulanță. Nu oricine rămâne când totul se destramă. Nu oricine iubește fără cuvinte. Poate că ceea ce s-a întâmplat în ziua aceea a fost un avertisment. Un semn că trupul vorbește atunci când sufletul nu mai poate suporta. Și că uneori, tot ce ai nevoie pentru a te vindeca este o privire sinceră, o mână fermă și cineva care îți spune, iată-mă. Halil Ibrahim avea o problemă, iar acesta, dincolo de medicină, era adevăratul său leac. Nimeni nu știe ce le rezervă soarta. Dar după acel episod, a devenit clar că există ceva mai mult între ei. O legătură creată în vulnerabilitate, în predare, în adevăr. Ceva care nu trebuie definit, pentru că pur și simplu se simte. Cum se simte o bătaie a inimii când ești în viață? Cum se simte dragostea când este reală? Luminile de pe platourile de filmare se vor aprinde din nou. Camerele vor înregistra scene noi. Dar ceea ce au trăit în acel spital nu a fost surprins de niciun obiectiv. A fost ceva ce va rămâne în ochii lor, în mâinile lor, în tăcerile lor. Un capitol pe care numai ei îl vor putea spune, dacă își doresc vreodată. Publicul poate continua să speculeze, să viseze și să-și imagineze. Dar există un lucru care nu mai poate fi pus la îndoială, când Halil Ibrahim a căzut, Slatircoglu nu a ezitat să-l țină în brațe. Și acel gest, mic dar imens, a vorbit despre tot ce au de spus încă. Pentru că există iubiri care se construiesc în lumini. Și altele care se nasc în umbră. Când nimeni nu vede. Când nimeni nu se așteaptă. Când doar sufletul rămâne expus, și aceasta, fără îndoială, este iubirea care contează. Pascali